Astăzi am avut chef de un pic de aventură și am plecat cu Sofia aici lângă mine, prin pădurile din împrejurimea casei, aici în mijlocul Bucureștiului. Și am surprins chestia asta. Prima dată am crezut că e un copac frumos, un mare brad. Când colo, sus, deghizate sub un brad, sunt câte instalațiile 5G, deghizate. Vă arăt imediat și detalii de la poalele bradului cel mare, care de fapt e din plastic sau din ceva foarte dur, un plastic foarte dur, o butaforie. Acestea sunt antene 5G. Minunat! Bravo, flăcăi! A început să vi se facă frică, le deghizați. Minunat! Jur, am crezut că e un mare brad frumos, așa cum și arată. Când colo, o mare instalație 5G. Genial! Genial! Mi-a plăcut. E genială, Sofia, pentru că e ascunsă, pur și simplu, deghizată. Îmi place. Foarte frumos. Nu e ascunsă pentru că am văzut-o de acolo. La o distanță mai mică de 1 kilometru de marile complexe rezidențiale din nordul capitalei. Bravo, băieți! Bravo! Aveți